Priviți, am mai adus o mașină cu flori, care nici n-a fost sigilată. Le pun în spatele la mașina cealaltă. Nu pot să filmez, să vă dați seama că nu pot să filmez dintre ei. Dar uitați la ei cum descarcă. Uitați și mașina care a adus a doua mașină cu flori. Cu un număr. Ia să vedem, putem să-i luăm numărul cumva? Nu prea. București 105 TRS. De la Florăria Tinas este mașina. Nu pot să filmez, că vă dați seama că nu pot să filmez. Uitați, așa se vede. Tias, România. Asta face garda noastră financiară din România. Băieți de nota 10, să știți. Cei mai tari băieți. Toți bandiții de la București. Ia priviți. Uitați cum descarcă florile, le pune în spate la mașina aceasta de piese auto, de la firma, așa, numărul de matriculare îl vedeți. Uitați cum descarcă florile, uitați. Și le duce în spatele la mașină la filmat, să vedeți, să vadă lumea ce activitate au. Ce activitate are garda financiară, domnilor. Cea mai tare activitate. Și șoferii de tir îi ține de 2 zile aici. N-ai tu taoletă, n-ai tu unde să te speli, n-ai tu nimic. Asta e garda românească, garda României. Uitați acolo în colț cum stau colegii. Priviți, șoferii de tir bulgari, turci, români, care așteaptă de 24 de ore, 24, 25. Avem coleg de 3 zile stă aici, de sâmbătă. Asta face garda, dragi. Uitați, și un om de la garda financiară, să nu credeți că nu se vede. Uitați cum ia florile garda, uitați. Vedeți? Uitați și pe băieții de la Pro FM, care filmează. Uitați ce muncitori sunt oamenii de la gardă, cum descarcă, uitați, când sunt filmați, ce activitate au, ce muncește garda financiară. Priviți și pe domnul șef de gardă financiară de la București, care dă interviu în momentul ăsta. Ia uitați-vă la el, ce îmbrăcați, ce înțoliți, cu câteva ore în spate, scuzați să vă arăt totuși un om de la gardă. Cred că l-am prins, nu știu dacă l-am prins. Uitați-l acum se întoarce. Priviți, uitați un om de la garda financiară, uitați. Îl vedeți? Așa va ce uitați șeful gărzii financiare București. Înainte i-a zis la reporterul de la Pro FM tot ce trebuia întrebări să-i pună despre activitatea lui și toate. Asta face garda României, dragii noștri români. Șmecherii peste șmecherii. Au adus florile de la Florăria Trias, ca să vezi, Doamne, că a prins cu flori. Deci aduci florile din magazin și le filmezi. Uitați ce grup frumos de la garda financiară. Un grup de oameni soliști. Vedeți? Asta face garda României. Uitați, mașina pleacă, goală, fără flori. Închide băiatul duba și
activitatea a fost făcută. Și avem garda financiară foarte activă, domnilor. Foarte, foarte activă. Știți. Uitați cum pleacă mașina nestingherită. Florăria. Uitați. Priviți. Florăria. Așa. Și frumos se deplasează. Domnii sunt foarte veseli că au avut activitate. Au muncit din greu. Uitați, domnul patron de la florărie, cum dă un trandafir la garda financiară. Mai că nu se pupă. Ia uitați-l patronul de la florărie care a dus marfa, nu pot să-l filmez prea bine. Acesta este. Uitați. Dă de vorbă cu băieții de la gardă. Deci domnul de la florăria dinainte, cred că și-a plătit toate dările către stat. E așa de prietenos cu domnul șef al gărzii financiare. Uitați lângă el, în stânga, e șeful gărzii financiare. Se vede că îl acoperă domnul că e cam solid. Uitați acum, îi vedeți capul acela din stânga. Cu telefonul în mână. Vedeți? Asta e ce să faci. Acum, 100.000, își iau și băieții niște flori de 8 martie, că se apropie 8 martie. Și asta îi se pun florile înapoi în camion. Se vede Pro FM-ul pleacă. Și s-a realizat o acțiune a gărzii financiare și a poliției economice. Și probabil că domnii civili care nu și-au schimbat sunt de la poliția economică. Văd acolo încă 3, un grup care sunt tot civili. Uitați, se închide ușa la mașina de piese auto, care nici e o marfă, flori care trebuie transportate totuși la o anumită temperatură. Și probabil acum o să vină să ne desigileze și pe noi că firmele o să fie în regulă. Cred că sperăm să plecăm și noi acasă. Uitați unde a pus trandafirul domnul ce l-a primit pe mașina particulară. Asta e, domnilor români. Așa se procedează în România. Au venit să vadă toți la televizor ce activitate au. Uitați, se dezbracă, acum își iau hainele civile și se pregătesc să meargă spre casă, probabil.